Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou tutorial. Astăzi o să vă arăt cum să vă băgați shader pe Minecraft. Pentru aceasta aveți nevoie de MKP Master. Intrați pe ea și trebuie să scrieți, stați puțin, Ishimaru Shader. Căutați, stați puțin să vă arăt, Ishimaru așa, așteptați și vă va apărea chestia aceasta. Dați pe ea și aici unde îmi apare mie API, aici, voi trebuie să dați pe download, ți se va instala, apoi vă va apărea API. Intrați pe Minecraft, așa, și trebuie să intrați la setări. Așa, haide. Și la Global Resources. Dați pe ea și vă va apărea aceasta, Ishimaru Shader cu semnul exclamării la final. Dați pe ea și dați pe plus. Acum voi veți vedea aceea că o aveți sus. Îi dați X de aici, din setări. Așteptați. Trebuie să așteptați destul de mult. Haide mă o dată. Așa. Și vedeți, s-a schimbat totul. Minecraft scrie altcumva Minecraft și parcă se vede mai aburit. Și acum intrați pe ce vreți voi. Eu o să intru pe o mapă. Oricare, nu contează. Deci acum voi veți avea shader. Și vreau să vă arăt ce poate face shaderul acesta. Sunt sigur că o să vă placă. Deci, așteptăm. Haide. Cred că voi pune aici o pauză mică. Deci am revenit. Văd că e noapte. Trebuie să ne punem în pat să dormim. De ce am lagul ăsta infernal? Nu pot să înțeleg. Trebuie să mă culc. Culcă-te. Bă, cât îți ia, mă, să te pui în patul ăsta? Nu. Stați puțin să intru la setări să fac așa, direct zic că cu patul ăsta nu mai merge. Am mers până acum în toate versiunile, acum nu știu ce l-a apucat. Și setările, uai. Ca să vă meargă acest shader, vă spun eu că vă trebuie să aveți o versiune cât mai nouă. Că cumva nu vă merge. Bă, ce fac, mă? Nu mai știu. Game. Așa, și să vin aici pe loading. Așa. După cum puteți observa, acolo este umbra mea. Uitați-vă puțin la iarbă și la tot. Se mișcă.
Vedeți? Cam atât a fost și cu acest tutorial. Dacă v-a plăcut și vă este de folos, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Eu am fost Alex, până data viitoare, numai bine!